Arăt bine? Atunci hai să-ți arăt cum e o zi la Salad Box. De dimineață, după ce m-am pregătit, mi-am pus uniforma și boneta. Practic, m-am asigurat că totul arată bine. Și când spun totul, mă refer bineînțeles și la legumele noastre. Pentru că la Salad Box chiar contează ca totul să arate bine. Ador să vin după tura lui Andrei pentru că totul este super aranjat. Dar acum serios, cine pune legumele pe culori? Ce vreau să vă spun e că la Salad Box nu facem doar salate. Suntem artiști culinari care pun pasiune în fiecare preparat. În fiecare zi, la Salad Box, combinăm pasiunea și creativitatea noastră cu cele mai proaspete ingrediente pentru a crea delicioasele preparate pe care le știți și le iubiți. Because our secret ingredient is special. Iar acum te întreb, vrei să faci parte din echipa noastră? Atunci ce mai aștepți? Hai la Salad Box!